Salam aleikum! Salut! Salut! Ce faci? Să trăiesc, șeful, ce faci? Am venit și eu să fac o surpriză pentru dumneavoastră. Prietenul tău? Da. Dar nu e bucătar. Nu suntem prieteni. Nu Suntem suntem combatanți. Nu suntem, adică Unde am eu fabrica de mâncare acolo, Da. el lucrează la un service auto. Când ți se strică freonul, îți rezolvă ăsta freonul la mașină de dracite. Și se dă la arabul, fii atent. Noi acolo avem o din aia unde facem grătare de pe ce vine arabul cu tot felul de kebaburi și de alea și se dă mare la toată lumea. Eu gătesc mai bine ca ăla. Așa zice? Așa nu fac. e așa? Da. Și eu tot timpul îi spun că e adevărat. Dar și de ce? Da. Că nu mai muncesc eu, mă, să facă el. Să-ți facă, normal. Da. Și de asta am venit aici și să vadă și trăiesc. Și de ce ne-ai adus kebab și ne-ai adus cotlețe? Dar n-am avut grătare de cărbune și de asta, sincer, de asta n-am Cum făcut. nu avem? Aveam. Cum te cheamă? Mă numește Balak Șorăș. Toată lumea mă cheamă Fahir. Fahid. Da. Că înainte m-a chemat Fahir, am cerut aici azil politic în România, pe urmă am schimbat, am fost Numele. frică de ambasadă Iraca Așa. și pe timpul lui Saddam Hussein când am venit aici și am schimbat nume. Și Fahir, limba arabă, se numește Mundru. De unde ești tu? Din Irak. Sunt irachian, sunt curd. Kurd. Și de Da. ce ai plecat din Irak? De când am născut eu, numai probleme, numai războiul, n-am văzut viața mea liniște și libertate. Am plecat de la 24 de ani, că am fost norocos, că am plecat pentru viața mai bună, am plecat din Turcia. Că am muncit acolo 3 ani de zile. Și pe urmă am vorbit cu fratele meu, că e în Norvegia, și a zis, dacă tu ajungi în Europa, eu pot să vin cu mașina mea, după tine te iau de acolo. Ai vrut să ajungi în România, din Turcia? Nu, am vrut să ajung în Austria, în Viena, m-am prins în Ungaria. Te-a dat înapoi. Dar m-a dat înapoi. De ce m-a dat înapoi? A găsit o cutie de biscuite și o sticlă de cola pe care scrie limba română. 2 zile am stat la închisoare, m-a trimis înapoi în România, România m-a trimis înapoi în Ungaria, că am făcut fotbal pe noi și am dormit din pădure, fără mâncare, fără absolut tot. Și pe urmă România a luat-o pe noi și am cerut azil politic aici în România. Deci acum cetățean român. Nu, n-am cetățenie. Nu? A zis mie că mai am de învățat. Cum ți se pare ție România? România pentru mine nu pot. Bine mie să... România m-a dat libertate, am liniște și am nevasta și am un băiețel care cheamă Amir, care are 11 ani. Dar acum pentru mine România absolut tot. Aici e casa mea, aici e țara mea. Crede-mă, care prieten vine la mine, vizită aici, să vadă cum e aici și aici, zic, frate, zici, tu ești În rai. în rai, nu ești în... Îți merge afacerea, adică o duci Mulțumesc bine, lui ai tot Dumnezeu, ce da. trebuie? Da, mulțumesc. Și nu există în România un străin, un arab, care un curs nu mă cunoaște. Și am zis să fac și lui domnul șef să facă o surpriză, să Da, vină mă, aici. tu ce-mi facem eu acolo la autoservice? Bun. Mă, auzi viață. că dacă îl vezi așa, știi, se dezbracă de salopetă, pac, scoate aia și începe să... Da, mă, ți facem acolo, ți strigă la facem mine, hai, proțapul, băi, să facem facem absolut aici. tot. Eu eram fanul tău, dar când am cunoscut-o pe domnul șef, sincer, Deci tu erai fan Dumitrescu, ha? eu sincer să spun de ce te minți, cumnata mea are un băiețel și erai topită după el. Și el m-a scris și am venit să iau cuțitul pentru el, sincer. Foarte frumos.